Planul e să vă ajutăm să aveți un moment magic care vă va face să vă sărutați fără să scoateți un cuvânt. Așadar, am rezervat o cabină în roata feriți doar pentru voi doi. Locul va fi magic. Cabina voastră se va opri exact când soarele va apune peste oraș. Peisajul va fi magic. Iar atunci, porumbeii dresați de domnul Ramier vor arunca petale de trandafiri. Momentul va fi magic. Dar sunt alergic la porumbei. Nu va fi niciun risc dacă ești în cabină. Într-o cabină cu muzică romantică difuzată live. Chiar și sunetul va fi magic. Va fi momentul sărutului. Magic. O cameră ne va permite să vedem dacă totul merge conform planului. O magie a sărutului. Și așa veți avea o poză cu primul vostru sărut. Și apoi... Ta-da! O iubire pe viață! Dar nu-l pot săruta. Adică, firește că vreau să fac asta, dar n-am fost în stare nici măcar să-i spun că-l iubesc. Nu pot să-l țin de mână pentru început. Dar asta e! Dacă-l săruți, nu va trebui să-i spui nimic. Sărutul este leacul problemelor tale. Un sărut poate trezi și reînvia o prințesă. Păsările cântă, feferițele dansează. Deci nu vă mai gândiți, urmăriți pliantul, sărutați-vă și gata. Tragem cortina, prin magie totul s-a rezolvat. De aici, sărutul magic. Nu sunt sigură, pe ce se bazează asta? Pe orice bazm, shoujo manga și comedii romantice de la Hollywood. Oh, și merge și în viața reală? Pe bune? Dar dacă am nevoie să ies? Dar... dacă Marinette vrea să plece, nu aș vrea să se simtă constrânsă sau presată de ceva. Dar asta e ideea sărutului magic. Nu poți fugi de el, nu poți fugi de soartă. Oh, nu știu, nu putem aștepta să-i vină momentul? Dacă tu aștepți ca Adrian să facă primul pas, atunci să știi că nu se va întâmpla nimic. 1, 2, 3, n-ai nevoie de bani, nu-ți trebuie nici bani ca să fii prinț sau prințesă, cânt această piesă. Stop, stop! Nino, ai mai cântat la chitară până acum? Nu, asta este prima dată. Atunci, de ce cânti în locul lui Luca? Păi nu părea așa de greu când cânta el. Nu-i problemă, nu-i nimic, doar fii atent. Pot să o faci. Sărut în 9, 8, 7... Putem să ne dăm jos acum? Nu! 3, 2, 1... Nu-i nimic. Vom găsi altceva? Nu vă deranjați. Este doar vina mea. Nu am magia în mine! Mai vrei ceai? Nu schimba subiectul, Gabriel-san. De ce vrei să schimbi data balului diamantelor? Oh, e doar o problemă de program. Minciunile tale denotă lipsă de respect. Eu nu mint. Îți bate inima ca o tobă, taico. De ce vrei să schimbi data balului? Pentru că nu mi-a mai rămas mult timp. Marinette s-a mai comportat ciudat în preajma mea. Am crezut că așa este ea. Era drăguț. Era farmecul ei. Acum că știu că e așa pentru că mă place, mă face să mă simt rău. Căci asta înseamnă că nu s-a simțit confortabil lângă mine și eu nu am ajutat-o cu nimic. Dar nu ai știut. Asta nu-i ușurează suferința. Îmi doresc să fie relaxată când e cu mine. Altfel, într-o zi va fi prea târziu. Cu ce te pot ajuta, Adrian? Mersi, dar nu este treaba ta să ajuți acum. Eu sunt cel care trebuie să facă ceva. Știu că toată lumea ne vrea fericiți împreună, dar se pune multă presiune pe noi, cu sau fără sărut. Important e să ne simțim bine împreună, nu? Aș face orice pentru asta. Se pare că în sfârșit nu mai ai îndoieli. Da, Kagami, sunt gata. Cuplul perfect, exact după plan. Perfecțiunea cere perfecțiune. Ce vei face? Voi pregăti un picnic special doar pentru noi doi. Fără prieteni, fără presiune din afară. Și o voi invita pe Marinette acum. Sper că se va simți bine și își va deschide sufletul în fața mea, fără nicio frică. Te-ai schimbat, Adrian. Mulțumită ție, Kagami. Marinette e o fată foarte norocoasă.